Dear brothers and dear sisters. Dragi frați și dragi surori. It is a great privilege and a great joy to have the opportunity to speak to you. Este un mare privilegiu și este o mare bucurie să am ocazia să vă vorbesc. And as a German, I'm especially pleased to be here. Ca și german, sunt cu totul bucuros să fiu cu dumneavoastră. As Germany and Romania have a special relationship. Știind că Germania și România se bucură de o relație aparte. Namely in regards to the gospel of Christ. În special în privința relației sau vis-a-vis de Evanghelia lui Hristos. In the mid-19th century, the first German Baptist missionaries were sent out to Romania. La jumătatea secolului al XIX-lea, primii misionari baptiști care au fost trimiși în România au fost de naționalitate germană. And there was a lot of missionary activity going on, but the target of these efforts was only the German population living in Romania. Și deși a fost multă activitate misionară, obiectivul acelor prime demersuri misionare i-a vizat pe germanii care locuiau în România. Because at this time it was illegal for the Germans to evangelize among the indigenous people. Pentru că la vremea respectivă era ilegal ca un german să facă evangelizare în rândul localnicilor, a băștinașilor. But in spite of this, the Lord was very gracious. Dar în pofida acestei interdicții, Dumnezeu a fost îndurător. The first Romanian came to faith. Și primii români în vremea aceea s-au întors la Hristos. Probably the most famous one of these is Adorian Constantin. Și probabil cel mai cunoscut dintre acești primi convertiți a fost Adorian Constantin. A man, a Romanian man who was saved in 1902. Un român care a fost mântuit în anul 1902. And a German Baptist church in Bucharest. Într-o biserică baptistă germană din București. And he was baptized in his church and later sent out to the Baptist seminary in Hamburg to become a preacher of the word of God. A fost botezat în acea biserică din București și ulterior a fost trimis să studieze la seminarul baptist din Hamburg, din Germania, ca să devină un predicator al cuvântului. And after he finished his training, he returned to Romania and was sent out to plant the church among the Romanian people. După finalizarea studiilor sale, s-a reîntors în România și a fost trimis ca să planteze o biserică între români. Brother Constantine founded the first indigenous Romanian Baptist Church in 1912. Și fratele Constantin a plantat prima biserică românească băștinașă, cum am spune, în 1912. Constantin said, "In those days I preached in a tiny room to only a handful of people." Și fratele Constantin a spus, în acele zile de început predicam într-o încăpere mică unei mâini de oameni. And I'm very thankful to see the impact and outcome of this ministry even today. Și eu aș adăuga, sunt așa de bucuros să văd astăzi impactul acelei lucrări de început. Here in Romania it started very very small, but these few turned into many thousands even in the face of great persecution. Pentru că lucrarea lui Dumnezeu a început cu câțiva, cu număr mic, dar s-a dezvoltat și i-a atins pe mulți. And you see, God's work starts small, but wonderful things can come to pass. Și observați, lucrarea lui Dumnezeu întotdeauna debutează cu ceva minuscul, dar apoi lucruri minunate se petrec. God can use even a few who are willing to serve him wholeheartedly. Dumnezeu se poate folosi chiar și de câțiva oameni care sunt dispuși să îl slujească cu toată inima. To achieve great things for his name's sake. Ca să înfăptuiască lucruri mărețe de dragul numelui său. The situation was very similar in Germany with things beginning very small. Situația a fost similară în Germania și acolo lucrarea lui Dumnezeu pornind de la ceva mărunt. In 1800, a man by the name of Johann Gerhard Onken was born in northern Germany. În anul 1800 s-a născut în partea nordică a Germaniei un nume pe nume Johann Gerhard Onken. Into poverty-stricken conditions. Într-un mediu cuprins de sărăcie. He spent his youth in Scotland and England. Anii tinereții și-a petrecut în Scoția și în Anglia.
where he also heard the gospel of Christ. Acolo unde a auzit Evanghelia lui Hristos. He came to saving faith at the age of 20. La 20 de ani a primit mântuirea. And immediately began to spread the gospel. Și de îndată a început să răspândească Evanghelia. A missionary society noticed him 3 years later and sent him out to Hamburg. 3 ani mai târziu, o societate misionară l-a văzut și l-a trimis să fie misionar în Hamburg. And it was his task to hand out Bibles, tracts and other Christian literature. Și responsabilitatea lui vizea să distribuie tractate biblice, Biblii și alte obiecte, altă literatură creștină. And he did this under the oversight of the English Reformed Church where he was a member of. Și toată această lucrare misionară s-a derulat sub supravegherea bisericii reformate engleze în care era membru la Hamburg. And Onken was very zealous and more and more people heard him and came to faith. Onken a fost un om foarte înfocat și tot mai mulți oameni veneau la credință. But when did he become a Baptist? Dar se pune întrebarea, când a devenit el baptist? Well, Onken said it was the Bible's fault. Onken a spus, am devenit baptist din cauza Bibliei, a fost greșeala Bibliei. Through his study of the Word of God, he became convinced that only believers should be baptized. Prin intermediul studierii Cuvântului Dumnezeu, a devenit convins că doar cei care au credință trebuie să fie și botezați. And friends, this is what biblical reformation is. Și dragii mei, despre asta este vorba în reformarea biblică. It means to cut yourself from the false tradition of man. Înseamnă să te separi de tradiția falsă a oamenilor. And to go back to the infallible word of God. Și să te reîntorci la cuvântul infailibil al lui Dumnezeu. In 1834, în 1834, Onken and six other believers were baptized by an American professor. Onken și alți 6 credincioși au fost botezați de un profesor american. So the first German Baptist church was constituted in Hamburg with only 7 members. Așa că prima biserică baptistă a fost constituită în Hamburg și a avut doar 7 membri. And in spite of all the persecution, hardships and imprisonments, much became of this humble group. Și în pofida persecuției, în pofida greutăților, în pofida întemnițărilor, chiar acest grup umil a realizat foarte multe. 50 years later when Onken died. 50 de ani mai târziu, când Onken a murit, there were already more than 150 churches. Erau deja peste 150 de biserici. In the German Baptist Union. În Uniunea Baptistă Germană. And on top of this, there were around 1500 preaching stations. Și mai și dincolo de asta erau peste 1500 de locuri din care se predica Evanghelia. So over a period of only 50 years, it went from only 7 members in one church. Așa că în decursul unei perioade de 50 de ani s-a trecut de la 7 membri într-o singură biserică to over 32,000 members in more than 150 churches. La peste 32.000 de membri în peste 150 de biserici. It all began with Onken and the other 6 members of the church in Hamburg. Și totul a pornit de la Onken și de la ceilalți 6 credincioși într-o singură biserică din Hamburg. Almost all of the Baptist churches in continental Europe, including the Baptist in Romania, arose from the Baptist in Germany. Și aproape toate bisericile baptiste din partea continentală a Europei, inclusiv vorbim aici despre baptiștii din România, au apărut ca rezultat al lucrării baptiste din Germania. This is why Onken is rightly called the father of the continental European Baptist movement. Iată de ce pe bună dreptate Onken este numit părintele mișcării baptiste europene continentale. The famous Baptist preacher Charles Haddon Spurgeon even used to call him the apostle of Germany. Faimosul predicator baptist Charles Haddon Spurgeon obișnuia să-l numească pe Onken drept apostolul Germaniei. I should mention here that Onken himself didn't like
to be compared to an apostle. Și aș vrea să spun doar întreagăt faptul că lui Onken nu-i plăcea să fie comparat cu un apostol. But still the Lord used Onken in a special way. Dar Dumnezeu l-a folosit pe Onken într-o manieră remarcabilă. And we can learn much from him. Și putem să învățăm multe de la el. In the newly published biography of Onken, I pointed out 10 practical lessons we can learn from Onken's life and ministry. În biografia tocmai publicată a lui Onken, am evidențiat 10 lecții practice pe care le putem învăța din viața și deopotrivă lucrarea lui Onken. So I greatly encourage you to read this biography. De aceea vă încurajez să citiți această biografie. You can get a copy here at this conference. Puteți face rost de o copie acestei biografii chiar la această conferință. One thing, for example, we can learn from Onken is how important good theology is. De exemplu, un lucru pe care putem să-l învățăm de la Onken este cât este de importantă o teologie sănătoasă. Onken was a man of clear convictions. Onken a fost un om cu convingeri clare. So to all of you who speak Romanian, așa că pentru toți aceia care sunteți vorbitori de limbă română, I would highly recommend reading the first Romanian Baptist Confession of Faith. Aș vrea să vă încurajez să citiți prima mărturisire de credință baptistă. It's written by Adorian Constantin, care a fost scrisă de Adorian Constantin and was published in 1913. Și care a fost publicată în anul 1913. So, and this Romanian confession is based on a quite similar to the German Baptist Confession of Faith published by Onken and the early Baptists in Germany. Și aș vrea să spun că această primă mărturisire de credință baptistă din România în mare parte s-a bazat pe mărturisirea de credință baptistă din Germania, publicată de Onken și de baptiștii germani. Study these documents and you will learn about your spiritual heritage. Studiați aceste documente și veți învăța multe despre zestrea dumneavoastră spirituală. You will clearly see that the first German and the first Romanian Baptist had a clear Calvinistic or Reformed Baptist theology. Și veți înțelege în mod limpede faptul că primii baptiști români și germani deopotrivă au avut o teologie baptistă de sorginte calvinistă sau reformată. So never forget what these men strongly believed. De aceea să nu uitați niciodată ceea ce au crezut cu convingere acești oameni. Because you have to know, most of the Baptists in Germany have forgotten what they once believed and turned to liberal theology. Pentru că este important de știut că la ora actuală mare parte dintre germanii baptiști s-au depărtat de ceea ce au crezut inițial în plan teologic. Now we in Germany need missionaries from Romania to come tell us the truth. La ora actuală noi în Germania avem nevoie de misionari din România care să vină și să ne aducă adevărul. So may the Lord cause you to hold fast to his infallible word. De aceea fie ca Domnul să vă facă să rămâneți strâns legați de cuvântul infailibil al lui Dumnezeu. Please listen very carefully to what Onken once said. I quote. Vă rog să ascultați câteva cuvinte pe care le-a spus odinioară Onken. Every means that our enemies used against us. Fiecare mijloc pe care dușmanii noștri l-au folosit împotriva noastră, whether police violence, imprisonments, banishments, fines or threats, fie că a fost vorba despre violența poliției, despre întemnițare, despre interdicții, despre amenzi, despre amenințări, as well as the means that they used to lead us into error, precum și acele mijloace pe care le-au folosit ca să ne ducă înspre eroare, have only served to strengthen us in the truth. Au slujit doar spre a ne întări mai mult în adevăr. We only have one weapon. Noi avem o singură armă. And this is the good old book, the sword of the spirit. Și aceasta este extraordinara carte veche, adică sabia Duhului. Any other weapon is of no use in our eyes. Orice altă armă este inutilă înaintea ochilor noștri. The word of the living God is the foundation on which we stand and want to continue to stand. Cuvântul Dumnezeului celui viu reprezintă temelia pe care stăm și pe care vrem să continuăm să stăm. If we remain only on this proven foundation, dacă vom rămâne doar pe această temelie care a fost validată în timp, and follow only God's word and the spirit of the word, și dacă vom urma doar cuvântul lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu, then our victory is certain. Atunci victoria noastră este garantată.
We don't know any danger but ourselves. Nu cunoaștem niciun alt pericol decât noi înșine. It could only come from our midst. Pericolul poate veni doar dintre noi. If our churches are to be destroyed, dacă este ca bisericile noastre să fie distruse, it could only happen in one way. Asta s-ar putea întâmpla într-o singură modalitate. The Bibles must be burned in our marketplaces. Bibliile trebuie să fie arse în locurile publice and eradicated from the world. Și să fie scoase din lumea noastră. But as long as God's word remains in our hands, dar atâta vreme cât cuvântul lui Dumnezeu rămâne în mâinile noastre, we have the necessary defense and weapon by which we can succeed. Avem apărarea și arma necesară în baza cărora putem reuși. And if we, as the Church of Christ, și dacă noi, în calitate de Biserica lui Hristos, remain only in the Word, rămânem așezați doar pe cuvânt, where nothing is small and insignificant, acolo unde nimic nu este mic și neimportant, then we will maintain the healthy position that we have taken. Atunci ne vom păstra acea poziție sănătoasă pe care ne-am asumat-o. We will defend it for the honor and glory of our great God. Vom apăra această poziție pentru onoarea și gloria mărețului nostru Dumnezeu. End of quote. Aici se încheie citatul. So we can definitely learn from Onken to hold fast to the truth. Așadar putem să învățăm de la Onken să ne ținem strânși de adevăr. And we can learn so many other lessons from Onken, but today I would like to focus specifically on one aspect of his life. Și am putea să învățăm multe alte lecții de la Onken, dar aș vrea să ne concentrăm doar asupra unui aspect din viața lui. Namely, his love for the lost. Și anume, asupra dragostei sale pentru cei pierduți. And I hope and I pray. Și nădăjduiesc și mă rog that this burning love will kindle a fire within you to reach perishing souls for Christ's sake. Că această dragoste aprinsă va fi redeșteptată și în dumneavoastră spre a-i câștiga pe cei pierduți de dragul lui Hristos. Because biblical revival, reformation should always go with a strong desire for the salvation of sinners. Pentru că reformarea sau redeșteptarea biblică întotdeauna trebuie să fie acompaniată de dorința puternică după mântuirea celor pierduți. So the first question I would like to ask is, așadar, prima întrebare pe care aș vrea să o pun, where did Onken's love for the lost come from? Este de unde a provenit dragostea lui Onken pentru cei pierduți? Well, at one point Onken was lost himself. La un moment dat, Onken însuși era între cei pierduți. Lost and hopeless without God in this world. Era pierdut și era deznădăjduit în lumea aceasta. And he was in this awful state until he heard the proclamation of the biblical gospel in a sermon when he was 20 years old. A fost în această stare cumplită până când a auzit proclamarea Evangheliei biblice într-o predică pe când el avea doar 20 de ani. By the grace of God, Onken understood that Christ also died for him on the cross. Prin harul lui Dumnezeu și Onken a înțeles că Hristos a murit, Hristos murise și pentru el. And would cleanse him of all of his sins if he only believed in his name. Și că era gata să-l curețe de păcatele lui doar dacă ar fi apelat la numele său. He understood that Christ was punished in his place and so that he wouldn't be condemned. A înțeles că Domnul Iisus a fost pedepsit în locul lui, tocmai ca el să nu mai fie osândit. So that he would be at peace with God and have eternal life. Și ca el să poată să aibă pace cu Dumnezeu. Onken recognized. Și să aibă pace veșnică. Onken a recunoscut the great love of Christ for sinners that he demonstrated on the cross. Dragostea mare a lui Hristos pentru păcătoși demonstrată la cruce. This very assurance changed his life forever. Această asigurare i-a schimbat pentru totdeauna viața. So from this point on, așa că de la punctul acesta, it was Onken's desire to live for the one who died for him. Dorința lui Onken a fost să trăiască pentru cel care murise pentru el. Onken once said, quote, Onken a spus odată și urmează un alt citat. As soon as I had peace with God, de îndată ce căpătasem pacea cu Dumnezeu, through the sweet assurance that all my sins were forgiven, prin acea asigurare dulce că toate păcatele îmi fuseseră iertate,
and that I was his child and possession. Și că eu devenisem copilul său și posesiunea lui Dumnezeu. The witnessing spirit of Christ, his finished work on the cross and his love for sinners influenced me greatly. Mărturia Duhului lui Hristos, lucrarea sa terminată de la cruce și dragostea lui pentru păcătoși m-a influențat în mare măsură. From this day on, I became a witness. Din acea zi încolo am devenit un martor. Oh, if only a weak one. Și dacă era să fi devenit doar un martor slab. Of his love for sinners and his free and almighty grace. Al dragostei sale pentru păcătoși și al harului său atotputernic și gratuit. End of quote. Sfârșitul citatului. The fact that Onken experienced the love of his Savior caused him to have a great affection for sinners. Și faptul că Onken însuși a experimentat dragostea mare a lui Hristos l-a făcut să aibă și el o pasiune mare pentru păcătoși. And now let me stop here for a moment. Dați-mi voie să mă opresc aici pentru o clipă. I want to ask you this very simple question. Și vreau să vă pun următoarea întrebare simplă. Tell me, are you saved? Spune-mi, tu ești mântuit? Are your sins forgiven? Sunt păcatele tale iertate? Is Christ your savior? Este Hristos mântuitorul tău? Do you have peace with God and eternal life? Ai pace cu Dumnezeu și viață veșnică? Please listen very carefully. Vă rog să mă ascultați cu mare atenție. If you don't want to perish, dacă nu vrei să pieri, you need Christ as your savior. Ai nevoie de Hristos ca mântuitor al tău. Christ says, "The one who comes to me, I will not cast out." Hristos spune, pe cel ce vine la mine, nu-l voi izgoni afară. So if you haven't yet, așa că dacă până acum, come to Christ today. N-ai venit la Hristos, and call on his name. Și n-ai chemat numele său. He is mighty to save you. Vreau să spun că el este puternic în a te mântui. He really is. Chiar este. If you desire the same love for sinners that Onken had, dacă îți dorești să ai aceeași dragoste pentru păcătoși pe care Onken a avut-o, you must be saved yourself. Trebuie tu însuți să fii întâi de toate mântuit. And you need to know the love of your savior. Și trebuie să cunoști dragostea mântuitorului tău. You must clearly see the danger of hell. Trebuie să vezi în mod limpede pericolul iadului. And the amazing grace of Christ. Și harul uimitor al lui Hristos. You must first be saved in order to love the lost. Ca să iubești pe cei pierduți, întâi de toate tu trebuie să fii mântuit. O, may the Lord revive us. O, fie ca Dumnezeu să ne readucă la viață. You and me. Pe dumneavoastră și pe mine. May you forgive us our coldness. Fie ca să ne ierte pentru răceala dragostei noastre. And set our souls on fire with the love of Christ for the lost. Și să ne aprindă sufletele cu acea dragoste pentru cei pierduți. And may he do it for his name's sake. Și fie să facă asta de dragul numelui său. The second question that I would like to ask is this. A doua întrebare pe care aș vrea să o pun. How did Onken show his love for the lost? Cum și-a demonstrat Onken dragostea pentru cei pierduți? Well, first of all, în primul rând, he earnestly prayed for the lost with many tears. El s-a rugat pentru cei pierduți cu multe lacrimi. Let me give you a quote from Onken. Vă dau un alt citat de la Onken. Tears gush from my eyes while I write this. Lacrimi năvălesc din ochii mei în timp ce scriu aceste cuvinte. The great bulk of people are totally ignorant of the way of salvation. Majoritatea oamenilor sunt complet ignoranți cu privire la calea mântuirii. I converse with people in the city and in the country and on the highways and in the fields. Discut cu oameni în oraș, în mediul rural, pe drumuri, pe câmpuri. And when I put the simple question, și când le pun această întrebare simplă, which is the way of salvation, care este calea mântuirii, or how do you expect to be saved, sau cum crezi că vei fi mântuit, the answer is, I don't know. Răspunsul este, nu știu. This man told me in the garden in which I am now writing these lines. Un om mi-a spus chiar în grădina din care scriu aceste rânduri. Others tell me if I behave well, if I have a good heart, etc. Mi-a spus chiar asta. Alții îmi spun că dacă se poartă destul suficient de bine, vor avea o inimă bună. But not in one instance
of 100 is the answer given through faith in the Son of God. Dar în nici un caz din 100 n-am primit răspunsul, calea mântuirii este prin credința în Fiul lui Dumnezeu. Oh brethren. O fraților. Can we let them perish for want of Bibles? Oare îi vom putea lăsa să piară și să tânjească după Biblii? God forbid. Ferească Domnul. End of quote. Finalul citatului. This is one example of Onken weeping for lost souls. Acesta este un exemplu în care Onken plânge și agonizează pentru păcătoși. Friends, the situation hasn't changed. Dar dragii mei, situația nu s-a schimbat prea mult. I'm a missionary in Germany. Eu sunt misionar în Germania. And I constantly asking people this question, how do you expect to be saved? Și în mod constant le pun oamenilor această întrebare, cum te aștepți că să fii mântuit? And the answer is still I don't know. Și răspunsul invariabil este același, nu știu. Brethren, fraților, can we let them perish? Oare îi vom lăsa să piară? God forbid. Ferească Dumnezeu. We know that it was Onken's habit to pray with tears for the salvation of sinners. Știm că Onken avea acest obicei să se roage cu lacrimi pentru păcătoși. Charles Haddon Spurgeon, he was a good friend of Onken. Charles Haddon Spurgeon, care a fost un prieten apropiat al lui Onken. He once visited him to preach in Hamburg. L-a vizitat odată ca să predice în Hamburg. And after his trip, Spurgeon described Onken's prayer life in this way. Și după această călătorie, Spurgeon a descris viața de rugăciune a lui Onken în felul următor. Quote. Citat. We saw the room in which the first Baptist church was formed. Am văzut acea încăpere în care s-a format prima biserică baptistă. More interesting still was the consecrated spot upon the ramparts, looking down upon the city. Mai interesantă în acea încăpere era acel loc pus deoparte de unde se vedea cetatea. Where in lonely solitude the young apostle often pleaded with God for the people early in the morning. Unde în solitudine acest tânăr apostol adeseori îl implora pe Dumnezeu pentru oameni de vreme dimineața. We understood the secret of Mr. Onken's success when we saw the source of his strength in secret wrestling with the angel of the covenant. Am înțeles, spune Spurgeon, secretul succesului domnului Onken atunci când am văzut sursa puterii sale care se afla în secret în acea luptă cu îngerul legământului. Hamburg little knew that a man was gazing upon it from the ramparts and invoking with many tears the mercies of God upon its ungodly thousands. N-a știut orașul Hamburg că un om se uita asupra sa și invoca cu multe lacrimi îndurarea lui Dumnezeu peste miile de oameni păgâni. As you can clearly see, așa cum puteți înțelege clar, Onken had a great burden for the lost. Onken a avut o mare povară pentru cei pierduți. And it was revealed by his habit of praying with tears for the salvation of many. Și asta s-a văzut prin obiceiul său de a se ruga și de a stropi rugăciunile sale cu lacrimi pentru cei pierduți. He could speak honestly with the apostle Paul in Romans 9 verse 1. El a putut să vorbească la unison cu apostolul Pavel, care a spus în Roman 9:1. I'm speaking the truth in Christ. Spun adevărul în Hristos, nu mint. I'm not lying. Nu mint. My conscience bears me witness in the Holy Spirit. Cugetul meu îmi este martor. That I have a great sorrow and an unceasing anguish in my heart. Că am o mare dorință și o mare întristare în inima mea. Like the apostle Paul, Onken had a great compassion for lost sinners. Asemenea apostolului Pavel, și Onken a avut o mare pasiune pentru cei pierduți. Who go to hell if they don't know Christ? Oameni care vor merge în iad dacă nu-l vor cunoaște pe Hristos. Brothers and sisters, we have to cultivate this love in our hearts. Dragi frați și surori, trebuie să cultivăm această dragoste în inimile noastre. Meditate upon the glory of Christ in saving sinners. Trebuie să medităm asupra Mântuitorului nostru. And seriously consider the danger and reality of hell. Și
cu adevărat, în mod serios, să ne gândim la pericolul și la realitatea iadului. Are you on your knees in prayer for the lost souls around you? Ești un om care se pune pe genunchi și care se roagă pentru sufletele pierdute din vecinătatea ta? Do you earnestly pray for the power of the Holy Spirit to boldly confess Christ? Te rogi pentru puterea Duhului Sfânt ca să-L poți mărturisi cu îndrăsneală pe Hristos? To see sinners repent and be saved? Să-i vezi pe păcătoși cum ajung să fie mântuiți, cum se pocăiesc? But it's not enough to be on your knees. Dar nu este suficient doar să fim pe genunchi. You also need to be out on the streets. Pe lângă a fi pe genunchi, trebuie să fim și pe străzi. To reach the people. Ca să-i evangelizăm pe oameni. Onken often refer to 2 Timothy 2 verse 10. Adeseori Onken făcea referire la 2 Timotei 2 cu 10. I endure everything. Rapt totul. For the sake of the elect. Pentru cei aleși, that they may also obtain the salvation that is in Christ Jesus with eternal glory. Ca și ei să capete credința care este în Hristos Iisus împreună cu slava viitoare. This is another way that we can see Onken's love for the lost. Aceasta este o altă manieră în care vedem dragostea pentru cei pierduți a lui Onken. He went out to reach sinners with the gospel. S-a dus pe străzi ca să îi câștige cu evanghelia pe cei pierduți. Right after his conversion, he said. Și la scurtă vreme după convertirea lui a spus. Quote, citat. I began to witness through speaking and the spreading of tracts. Am început să mărturisesc evanghelia prin a le vorbi altora și prin a le împărți tractate. I send letters to my relatives and acquaintances. Le-am trimis scrisori rudenilor mele și cunoștințelor mele back home and pointed out the danger. De acasă și le-am subliniat pericolul that if they die in their current unrepentant state they would be lost forever. Că dacă urmau să moară în starea lor lipsită de pocăință, urmau să fie pierduți pentru totdeauna. End of quote. Aici se încheie citatul. Onken evangelized diligently and devoting much time in distributing literature and offering verbal witness to many people. Onken a făcut o evangelizare cu sârguință și a alocat foarte mult timp în a distribui tractate și literatură și de asemenea în a vorbi multor oameni. He gradually became as the historian Leon Macbeth once noted. Și în felul acesta a devenit în mod treptat, așa cum a spus odată istoricul Leon Macbeth, a one man missionary society. Un om ca o societate misionară. Theological seminary. Un om ca un seminar teologic. And literature distribution center. Un om ca un centru întreg de distribuire de literatură. When you read Onken's diary, și când vei citi jurnalul lui Onken, you see that he was constantly active in winning souls to Christ. Vei vedea că în mod constant a fost activ în a câștiga pe păcătoși. Let me give you two examples from his journal. Vreau să vă dau două exemple din jurnalul său. When you travel to different cities. Când povestește cum a călătorit în diferite orașe. The first entry reads, și primul citat spune: arrived here last night. Am ajuns aici seara trecută. Distributed a considerable number of tracts on the road. Am distribuit un număr semnificativ de tractate pe drum încoace. Never felt the importance of tract distribution more than today. Niciodată n-am simțit mai mult ca ieri importanța distribuirii de tractate. Through our little messengers, many immortal beings have this day been pointed to the only refuge from the wrath to come. Și prin acești mici mesageri, cum numea el broșurile, multor suflete li s-a arătat singurul refugiu din calea mâniei viitoare. Who never have heard before and probably will never hear again of that only name given among men whereby they must be saved. Oameni care n-au auzit niciodată anterior și probabil nu vor mai auzi niciodată după faptul că despre singurul nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți. Another entry. Un alt citat din jurnalul său. Oh, that the gracious Lord would honor my short stay in the city. O, fie ca Dumnezeul îndurător să onoreze scurta mea ședere în acest oraș. By bringing but one sinner
to his cross. Prin a aduce măcar un păcătos la crucea lui. Distributed a considerable number of tracts. Am distribuit un număr considerabil de tractate. End of quote. Finalul citatului. You can see clearly that Onken was a soul winner through and through. Puteți vedea foarte clar că Onken a fost un câștigător de suflete din nou și din nou. He always said that the salvation of but a single soul is worth many years of work and financial investment. El a spus întotdeauna că mântuirea unui singur păcătos face să se merite mulți ani de trudă și de investiție financiară. The next way that we can observe Onken's love for sinners. Următoarea manieră în care putem observa dragostea lui Onken pentru păcătoși. Is that he encouraged others to become soul winners. Este faptul că i-a încurajat pe alții să devină câștigători de suflete. Of course he did this primarily by giving a shining example to others. Desigur că a făcut asta pe de o parte prin a arăta un exemplu strălucitor a ceea ce înseamnă să fii câștigător de suflete. I mean if you want to encourage others to evangelize you need to live this out yourself. Pentru că dacă vrei să îi îndemni pe alții să facă evangelizare, trebuie să vadă întâi asta la tine. People must see in your life what it means to love the lost. Oamenii trebuie să vadă în viața ta ce înseamnă să îi câștigi pe cei pierduți. But Onken didn't just set an example. Dar Onken nu s-a rezumat la a pune înainte un exemplu. He urged and exhorted his congregation and all Christians to be involved in evangelism. El și-a îndemnat adunarea și pe toți creștinii să se implice în lucrarea de evangelizare. By the year 1837, în anul 1837, Onken's church was only 3 years old. Biserica lui Onken avea doar 3 ani. And it grown to 40 members. Și crescuse deja la 40 de membri. Onken, however, was able to say at this time. Și cu toate acestea, Onken a spus la momentul respectiv that every single one of the members of this church was involved in one way or another in evangelism. Că fiecare membru al bisericii lui era implicat într-un fel sau altul în evangelizare. Every single member. Fiecare membru din biserica lui. They handed out tracts. Împărțeau tractate. Went from door to door. Mergeau din ușă în ușă. Had gospel conversations. Purtau conversații pe marginea Evangheliei. And so on. Și așa mai departe. Onken is known for his slogan. Onken este cunoscut pentru sloganul lui. Every Baptist is a missionary. Fiecare baptist este un misionar. Of course he didn't mean this to its fullest extent. Desigur că nu s-a referit la asta în amploarea maximă. But every Christian should somehow be involved in fulfilling the Great Commission. Dar a vrut să spună că fiecare creștin trebuie să fie implicat într-un mod sau altul în marea trimitere. Onken strongly recommended each church to discuss on a monthly basis the best way to reach people. Și Onken recomanda fiecarei biserici ca o dată pe lună să discute modalitățile cele mai potrivite pentru a face evangelizare. And to create groups with the necessary instructions to do the work of evangelism. Și să se formeze grupuri în biserici care să primească instrucțiunile necesare pentru a face lucrarea de evangelizare. Unfortunately, din nefericire, this passion waned in the following years. Această pasiune a scăzut în anii următori. This is the reason that Onken often sharply rebuked his congregation. Acesta este motivul pentru care ulterior, adesea, Onken și-a mustrat aspru congregația. In 1865, în anul 1865, his church had became very large, had become very large. Biserica lui crescuse foarte mult, with 700 members. Ajungând chiar la 700 de membri. And at this point, la momentul respectiv, many in the congregation no longer saw the need to go out and to reach people. Mulți din adunarea lui nu mai vedeau ca și o nevoie de a merge în afară și de a face evangelizare. Because they were quite comfortable with the size of the church. Pentru că se simțeau foarte confortabil cu amploarea bisericii. To combat this apathy. Și pentru a combate această apatie, Onken once said to his congregation. Onken a spus odată adunării sale. And please listen very carefully. Și vă rog să ascultați cu mare atenție aceste cuvinte. Quote. Citat. How many are sitting in these pews today?
Atât de mulți dintre voi care stați în băncile acestea astăzi, who haven't moved a finger or spoken a word for the Lord this week. Și n-ați mișcat nici măcar un deget, n-ați rostit nici măcar un cuvânt pentru Domnul în săptămâna care a trecut. Brothers and sisters. Frați și surori. I ask you in light of this fact. Vă întreb în lumina acestei realități. Should it continue like this? Oare așa ar trebui să continue lucrurile? We will destroy ourselves if we remain in this state. Ne vom autodistruge dacă persistăm în această stare. We surely cannot save anyone. Fără îndoială că noi nu putem să mântuim pe nimeni. But we can point them to the one who can. Dar noi putem să îi îndreptăm înspre cel care poate să îi mântuiască. We cannot heal the wounded. Noi nu putem să îi vindecăm pe cei care sunt cu răni. But we can direct them to the doctor. Dar noi putem să îi îndreptăm înspre doctor. Let's get the facts straight. Haideți să înțelegem realitatea în mod clar. About 20 years ago, cam în urmă cu 20 de ani, we had about 70 members who went regularly house to house on Sundays. Aveam cam 70 de membri care mergeau regulat din casă în casă duminica, providing the sinners of Hamburg with tracts. Distribuind păcătoșilor din Hamburg tractate. They brought the godly message of peace into their houses. Acești 70 de membri au dus mesajul păcii în casele lor. This number has been reduced in the meantime. Între timp, numărul acestora s-a redus. To only 20. Ajungând doar la 20 de persoane. To the great harm of the work. Și asta spre paguba mare a lucrării. Most of the souls here. Majoritatea sufletelor de astăzi de aici. That were saved out of the sinners of our city. Care au fost mântuiți dintre păcătoșii orașului nostru. Were drawn and made aware of their need through tracts. Au fost atrași la Hristos și conștientizați de nevoia lor prin distribuirea de tractate. The church cannot do without this blessed work. Biserica nu poate să continue fără această lucrare binecuvântată. And this great diligence of its members. Și fără această mare sârguință a membrilor ei. If it wants to fulfill its mission. Dacă dorește să-și îndeplinească misiunea. Even if we had 20 missionaries working in our city. Chiar dacă am avea 20 de misionari care să lucreze în orașul nostru. It wouldn't be enough to reach all of the sinners in Hamburg and to present them with their savior. Tot n-ar fi suficient ca să-i evangelizăm pe toți păcătoșii din Hamburg și să îi înfățișăm înaintea Mântuitorului lor. I beg in the name of all those who are on their way to eternal destruction. Vă implor în numele tuturor acelora care sunt în drumul lor spre pierzare eternă. You, Christian man and woman. Voi, bărbați și femei creștini. Young adults in the church. Tineri din biserică. Begin again today with the work of Christ. Începeți iarăși astăzi lucrarea lui Hristos. Take tracts with you. Luați cu voi tractate. On your way out. Când mergeți spre casele voastre. Take all of them and spread them diligently. Luați-le pe toate și răspândiți-le cu diligență. Oh, we have gradually fallen asleep. Am ajuns să adormim treptat. Our activity has lessened more and more. Activitatea noastră s-a redus tot mai mult. And where there is no more activity. Și acolo unde nu mai este pic de activitate. It is impossible for intercessory prayer to remain. Este imposibil ca rugăciunea de mijlocire să continue. End of quote. Finalul citatului. Oh, may the Lord revive us. Ce putem spune, Doamne, trezește-ne din nou. I think you can clearly see that Onken was not only personally involved in obedience to the Great Commission. Cred că puteți vedea în mod clar că Onken n-a fost implicat doar în mod personal în ascultarea de marea trimitere. But he also urged others to join him. Și a și îndemnat pe alții să-i se alăture. My third and last question is this. Ultima mea întrebare și a treia. What can we learn from Onken's love for the lost? Ce putem învăța de pe urma dragostei lui Onken pentru cei pierduți? Let me ask you this question. Dați-mi voie să vă pun următoarea întrebare. When was the last time you shared the gospel with an unbeliever? Când a fost ultima ocazie când ai împărtășit Evanghelia unui necredincios? When? Când? Tell me honestly. Spuneți-mi cu onestitate. I agree with Charles Haddon Spurgeon who once said. Sunt de acord cu cuvintele rostite de Charles Haddon Spurgeon. You have no wish for others to be saved. N-aveți nicio dorință ca alții să fie mântuiți, întreba el.
then you are not saved yourself. Atunci poate că tu însuți nu ești mântuit. Be sure of that. Să fii sigur de asta. And Charles Haddon Spurgeon said, și Spurgeon a continuat, if sinners will be damned, dacă păcătoșii vor ajunge să fie condamnați, at least let them leap to hell over our bodies. Cel puțin să treacă spre pierzare trecând peste trupurile noastre. And if they will perish, și dacă este să piară, let them perish with our arms about their knees. Cel puțin să piară având mâinile noastre încleștate de genunchii lor. Imploring them to stay. Și noi să implorăm să rămână. If hell must be filled, dacă este să se umple iadul, at least let it be filled in the teeth of our exertions. And let not one go there unwarned and unprayed for. Cel puțin să se umple în timp ce noi scrâșnim din dinți și spunem că nu vrem să lăsăm pe nici unul să ajungă acolo și să ne fi rugat pentru toți. End of quote. Finalul citatului. You know, many people are searching for new methods of evangelism. Mulți încearcă să găsească noi modalități de a face evangelizare. And they hope to find a secret recipe for reaching people. Și interesant este că toți aceștia nădăjduiesc să găsească o modalitate secretă cumva de a-i evangheliza pe oameni. Friends, unfortunately, I have to disappoint you. Dragii mei, trebuie să vă dezamăgesc. What we see in Onken and his ministry is quite simple. Ceea ce vedem în viața și în lucrarea lui Onken este destul de simplu. Let us remember to do these four things. Să ne aducem aminte să facem următoarele patru lucruri. Lesson number one. Lecția numărul 1. Get to know Jesus Christ as your savior and cultivate a burden and passion for the lost. Să-l cunoști pe Iisus Hristos ca mântuitor personal și să cultivi o pasiune pentru cei pierduți. Be gripped and overwhelmed by the love of Christ for sinners. Asta înseamnă să fii pur și simplu copleșit de dragoste pentru cei păcătoși. Have a strong awareness of the state of lost souls and the danger of hell. Să ai această conștientizare puternică vis-a-vis de starea îngrozitoare a sufletelor pierdute și a pericolului iadului. Onken said, quote, Onken a spus, citat, the masses around us are perishing by thousands for lack of knowledge. Oamenii mulți din jurul nostru pierd cu miile din lipsă de cunoaștere. Oh, for a larger measure of the constraining love of that Savior. O, dacă ar turna Domnul o măsură mai mare de dragoste care să-i aducă la Mântuitorul. Who left his throne and gave his life for lost sinners. Mântuitorul care și-a părăsit tronul și și-a dat viața pentru păcătoși. To enable us to labor with more entire devotedness for the salvation of sinners. Fie să ne împuternicească să trudim mai mult și cu întreaga noastră inimă pentru mântuirea celor pierduți. End of quote. Finalul citatului. You need to have the love of the Savior. Așadar, ai nevoie de această dragoste pentru Mântuitorul, who gave his life for the lost. Care și-a dat viața pentru cei pierduți. Second lesson. A doua lecție. Get on your knees and plead for the lost. Pune-te pe genunchi și roagă-te și imploră mila Domnului pentru cei pierduți. Pray for the power from on high to be a bold witness of Christ. Adică roagă-te să se coboare putere din înalt ca să fii un martor plin de îndrăzneală a lui Hristos. Plead with God for the people who are in your town. Mijlocește înaintea lui Dumnezeu pentru oamenii care sunt în localitatea ta. Wrestle for souls. Luptă-te, agonizează pentru suflete. With great compassion. Cu mare compasiune. And pray regularly. Roagă-te în mod regulat. Pray more earnestly. Roagă-te cu mai multă fervoare. Pray without ceasing. Roagă-te fără încetare. It should be your habit to wrestle for souls in prayer. Ar trebui să fie obiceiul tău să te lupți în rugăciune pentru cei păcătoși. Lesson number 3. Lecția numărul 3. Don't stay just on your knees. Nu doar te limita la a rămâne pe genunchi. Go out and reach people. Ci du-te și evangelizează-i pe oameni. And not just the people you see on your daily basis. Și nu doar a evangheliza pe cei pe care îi vezi în mod regulat. I mean, this is good. Sigur, este un lucru bun. But you should also seek out to people you don't know. Dar de asemenea ar trebui să cauți să evangelizezi și pe cei pe care nu-i cunoști. Resolve to intentionally go out and to regular evangelize. Ia-ți această hotărâre de a face ca prioritate și ca intenție să mergi regulat și să evangelizezi. Do different things.
fă lucruri diferite. Such as going from house to house. Precum ar fi să mergi din casă în casă. Handing out tracts. Sau să împarți broșuri. Having one-on-one conversations. Sau să porți conversații unul la unul. Or even do street preaching. Sau chiar să faci predicare în aer liber. Setting up a book table. Sau să pui un stand de cărți. Where you hand out good biblical literature to the people. Unde să poți să distribui literatură bună oamenilor. And do this on a regular basis. Și fă așa ceva în mod regulat. Under the oversight of your church. Sub supravegherea bisericii tale. Consider regularly. De asemenea, gândește-te în mod regulat. How you can evangelize and be more effective in reaching people. Cum poți să evangelizezi și să fii mai eficient în a-i câștiga pe alții? But whatever you do. Dar orice faci. Don't be satisfied with doing nothing. Nu te mulțumi cu asta și a nu face nimic. Lesson number 4. Lecția numărul 4. Encourage others to join you in the Great Commission. Încurajează-i pe alții să ți se alăture în marea trimitere. Be an example of what it means to evangelize. Adică fii un exemplu în ceea ce înseamnă să evangelizezi. But also help others to see how important mission is. Dar de asemenea ajută și pe alții să înțeleagă cât este de importantă misiunea. Find ways to motivate people. Găsește modalități prin care să îi motivezi și pe alții. Many people are afraid to evangelize just because they don't know how to do it. Mulți oameni se tem să facă evangelizare pur și simplu pentru că nu știu cum să facă asta. Support them and help them where you can. Sprijină-i pe asemenea oameni, ajută-i. And if they are afraid or worried about the reaction of the people and consequences? Și dacă se tem și dacă sunt îngrijorați vis-a-vis de reacțiile oamenilor sau de consecințe? Just pray with them for boldness. Pur și simplu roagă-te cu ei ca Dumnezeu să le dea îndrăsneală. Go step by step with them. Inițial mergi pas cu pas alături de ei. Little by little. Puțin câte puțin. And they will have more confidence in Christ. Și aceștia vor căpăta mai mult curaj pentru Hristos. And if you go, trust that God is with you. Și atunci când te duci, să ai această convingere că Dumnezeu este cu tine. As Onken once said, așa cum a spus Onken odată, all power in heaven and on earth is in the hands of him who is upholding the universe only for one purpose. Toată puterea în cer și pe pământ stă în mâinile celui care susține universul cu un singur scop. His own glory in the ingathering and eternal salvation of his elect. Și acest singur scop este slava lui văzută în aducerea la olaltă și în mântuirea eternă a aleșilor lui. God the Almighty is with you because it is his great commission and it is his great compassion to save. Dumnezeul cel atotputernic este cu tine pentru că este marea trimitere dată de el și care se va face cu mila mare dată de el pentru cei aleși. And also understand what a great privilege it is to serve the Lord in reaching the lost. De asemenea, trebuie să înțelegi ce mare privilegiu este să îi câștigi pe cei pierduți pentru Domnul. Onken said. Onken a spus. There is after all. La urma urmei, nothing great on earth, nu este nimic mai mare, mai măreț pe pământ, but to glorify God in our own salvation, decât să-L glorifici pe Dumnezeu prin propria mântuire, and then, și mai apoi, to be honored in saving others. Să-L faci să fie cinstit în mântuirea altora. Friends, our problem is not the lack of new evangelism methods. Dragi prieteni, cred că problema noastră nu stă în lipsa de metode evanghelistice. Problem is that we are not on our knees. Problema este că nu suntem pe genunchi. Before the Lord. Înaintea Domnului. And that we are not on the street among the people. Și că nu mai mergem pe străzi între oameni. Forget about all the brand new church planting methodologies and church growth strategies. Să uităm de toate metodologiile noi și inovatoare despre plantare de biserici și toate strategiile acestea noi despre creșterea bisericii. What we need is ceea ce noi avem nevoie, the proclamation of the biblical gospel. Este proclamarea Evangheliei biblice, intercessory prayer. Rugăciunea de mijlocire, sacrificial service, slujirea jertfitoare, unconditional love and true Christ-likeness, dragostea necondiționată și adevărata asemănare cu Hristos, Church of Christ, o biserică a lui Hristos. This is the only way to go.
Aceasta este singura modalitate de a înainta. There is no shortcut. Nu există nicio scurtătură. So I pray. De aceea rugăciunea mea este this love, ca această dragoste we can see in Onken, pe care o putem vedea în viața lui Onken and in Adorian Constantin, și în viața lui Adorian Constantin for the lost, pentru cei pierduți will kindle a fire within you, să prindă un foc în noi to reach perishing souls for Christ's sake, ca să-i câștigăm pe cei pierduți de dragul lui Hristos. May the Lord raise up among us, fie ca Dumnezeu să ridice chiar din mijlocul nostru evangeliști, misionari, plantatori de biserici, who get the gospel right, care înțeleg corect Evanghelia and who will get the gospel out, și care vor duce mai departe Evanghelia. May the Lord revive us all, fie ca Dumnezeu să ne revigoreze pe toți. May you forgive us our coldness, fie să ne ierte pentru răceala noastră spirituală. And set our souls on fire with love to Christ and to the lost. Și să ne aprindă sufletele cu dragoste pentru Hristos și pentru cei pierduți. For the glory of God. Pentru gloria lui Dumnezeu. And the benefit of his people. Și pentru binele poporului său. Amen. Amin. Thank you for listening. Mulțumesc că m-ați ascultat.